Filozofia se sprijină pe cele mai noi cuceriri ale științelor particulare. Ea ne ajută să avem prilejul și oportunitatea de a ne făuri o concepție despre lume și viață. Cum spunea un coleg al meu, îmi permite să citez în limba în care a spus-o. La filozofia e diferentă de la teologia. Iar un alt prieten al meu mi-a dat o carte să citesc pentru a înțelege care sunt binefacerile filozofii. Ea se cheamă Seil und Zeit. Sein. Am o greșeală de tipare. Senin. Zeit. Timp senin. E frumos. Este lumina despre care vorbeau filozofii. Că vine în spiritul nostru. În mintea noastră. În inima noastră. Mă scuzați! Da? Bine. Oh, ce plăcere! Ce surpriză! Să rămâinile! Păi, să-ți chiar dumneavoastră, nu pot să... Eu sunt! Știți de când vă admir? Doamne, Doamne! Am înregistrare cu toate spectacolele dumneavoastră, sunteți apostol cu dumneavoastră. V-am pe calculator, v-am pe telefon, incredibil. Nu, dar pot să vă... Pot să mă îmbrățișez. Sunt atât de emoționată, am auzit atât de multe. V-am văzut toate spectacolele și în toate și îmi propuneam tot timpul să vin să vă felicit, să... Dar nu pot. Știți că știam că o să începeți să... De când ați dat interviu, că și-ați spus că începeți la spectacolul ăsta să lucrați și de atunci. Mie mi-a rețet toate pâșbile, că o mică nu o să mai fie. De atunci ați văzut? Da, a fost doar. Vă rog. Incredibil, mi se pare... Stați un pic, eu mi-am pregătit lucruri să vă zic. Dar nu... Nu. Mi se pare incredibil că în vremurile astea în care toată lumea se gândește numai la bani, dumneavoastră în continuare faceți artă. Și nu vă admir foarte mult. Și pe dumneavoastră și pe toți mari artiști ca dumneavoastră, care se nu... Și eu știu că nu sunt bani. Nu sunt, nu bani. Nu prea sunt. Nu, așa e? Și... Da, vă rog. Da. Da. Da, e așa, e extraordinar, tot ce face, e extraordinar. Sunteți un mare artist, dar tu îți exagerat. Vai, nu sunt, doamne, tu exagerat. Sunteți un mare artist. Nu pe cuvântul meu de onoare. Deci toate premiile pe care le-ați vrea să-mi treabă puțin, pentru că... Mulțumesc foarte mult. Ați dat cu mașina? Da. Nu. Mulțumesc foarte mult. Mulțumesc. A fost extraordinar. Mulțumesc mult. Am făcut de noi. A fost senzație. Vă mai aștept. Mulțumesc. La revedere. Mulțumesc mult. Da? Oh,
ce surpriză! Sărut mâna!